Ok, sper că e destul. Deci să vedeți ce se întâmplă dacă pun făină. Asta este. Punem puțină făină. Cam atât de puțină. Și apoi amestecăm. Să vedeți că dacă la tine nu se lipește de mâini. Doamne, deci mi-aș dori foarte, foarte mult să adică am prăpădit Head and Shoulders, pentru că eu cu ăla mă spăl pe cap și l-am prăpădit. Sper să mergi. Și-mi prăpădit și făina. Nu știu dacă să mai las sau nu. Na, acum să nu te mai faci. Na, că ți-am pus 2 tone de făină. Asta va fi slime-ul, se pare că în mâine o să iau lipici sau glicerul balaxat. Ba, le iau pe amândouă mâine și o să-l reîncăm, deci fiți pe fază că mâine. Iar ăsta o să-l ascundem să rămână pentru că poate merge. Nu pot să mai ridic. Am lovit foarte... Deci, vreau acum pe final să fac foarte repede ceva, să-mi desprind asta să văd dacă merge. OMG. Guys, se merită, o să mi-l refac. Gata, l-am reprins doar că mai sus, ca să nu mai stea așa. Deja e și foarte frumos. Mă pup și vă iubesc, noapte bună!